Coca-Cola este una dintre cele mai importante branduri americane, cu ajutorul căreia nu există discriminare, o bei chiar dacă ești sărac sau bogat. Astăzi vom vedea 10 lucruri pe care probabil nu le știai despre Coca-Cola. Istoria Coca-Cola. Rețeta Coca-Cola a fost inventată în Columbus, Georgia, de către farmacistul John Steve Pemberton, inițial ca un Coca Wine, numit Pemberton French Wine Coca, în 1885, iar primele vânzări au fost făcute în farmacia lui Pemberton, ca și medicament împotriva dependenței de morfină, mahmureală, dureri de cap și impotență. În primele 8 luni au fost vândute în jur de 9 băuturi pe zi. În 1887, Greg Scandaler cumpără compania lui Pemberton și un an mai târziu o încorporează în Coca-Cola Company. În același an, din cauza dependenței de morfină, Pemberton își vinde drepturile de autor altor 4 afaceriști. Și nu doar atât, fiul alcoolic al lui Pemberton, Charlie, a început să vândă propria versiune a produsului. În 1888 existau pe piață 3 versiuni Coca-Cola, vândute separat de 3 firme. Coca-Cola a fost vândută pentru prima dată în sticle în 12 martie 1894, iar din 1955 au apărut și dozele din aluminiu. Numele Coca-Cola. Numele și are originea încă de la începutul companiei, fiind datorat ingredientelor de bază din Coca-Cola, și anume cocaină și cofeină. Cocaina era derivată din frunzele de coca, iar cofeina din nucile de cola, ingrediente care ne duc la numele de Coca-Cola. Cu o mică modificare, au înlocuit litera K cu litera C din motive de marketing. Rugină. Printre multele folosințe ale băuturii Coca-Cola, una dintre ele este îndepărtarea ruginei. Poți încerca asta acasă. Toarnă într-un vas o sticlă de Coca-Cola și bagă un obiect ruginit în ea și lasă-l acolo 7-8 ore. După șterge obiectul, iar rugina dispare. Pe lângă asta, dacă pui un dinte într-un pahar de cola și îl lași peste noapte, dimineața nu-l vei mai găsi. De asemenea, poți curăța toaleta folosind Coca-Cola. Cocaină. Coca-Cola conține frunze de coca. Din frunzele de coca procesate se obține cocaina. Acesta e unul din motivele pentru care creează dependență și te trezești că îți cumperi o sticlă de cola în mod inconștient. Nu doar atât, compania Coca-Cola are o înțelegere specială cu DEA, adică Drug Enforcement Agency, care le permite să importe frunzele de coca din Peru și Bolivia în cantități uriașe fără să fie controlați. Monopol. La nivel mondial, aproximativ 94% din întreaga populație cunoaște logo-ul Coca-Cola. Nici nu e de mirare având în vedere faptul că doar în 2 țări nu se vinde produsul, mai exact în Cuba și Coreea de Nord. Se estimează că o persoană consumă o dată la 4 zile un produs Coca-Cola. Moș Crăciun. Acel Moș Crăciun gras, cu barbă albă și îmbrăcăminte roșie, a fost creat de către Coca-Cola. Acesta a apărut prima dată într-o reclamă Coca-Cola de Crăciun. Desenatorul Haddon Sandblom i-a conturat o burtă durdulie, un aer jovial, un costum roșu și o atitudine tolerantă. Compania folosește aceeași imagine a lui Moș Crăciun în campaniile publicitare realizate cu ocazia sărbătorilor de iarnă. Culoarea reală. Toată lumea știe culoarea sucului Coca-Cola, acea culoare de caramel, dar aceasta se datorează coloranților pe care îi regăsim în suc. Culoarea sa reală fără coloranți ar fi verde. Formula 7X. Coca-Cola afirmă că numai 2 persoane în viață știu rețeta Coca-Cola, iar acele persoane nu au voie să meargă cu același avion în caz că avionul se prăbușește. Dar după ce am făcut o cercetare mai amănunțită, am găsit posibila rețeta formulei 7X, care conține alcool, ulei de portocale, ulei de lămâie, nucșoară, extract de coriandru, extract de scorțișoară și ulei de portocală amară. Cât de mare este compania Coca-Cola? Ei bine, aceștia dețin peste 1000 de branduri diferite în întreaga lume, inclusiv Fanta, Sprite, Schweppes, Nestea, Burn, Monster Energy, McDonald's, Subway și Burger King.
Pe lângă asta, compania poate fi găsită în întreaga lume, cu excepția Cubei și Coreei de Nord. Ce se întâmplă în corpul tău când bei Coca-Cola? În primele 10 minute după ce ai băut 75 de ml de cola, 10 lingurițe de zahăr intră în corpul tău. Cantitatea e atât de mare încât ai vomita în mod normal, dar acidul fosforic din suc taie senzația de greață. După 20 de minute ai un nivel crescut de insulină în sânge. Ficatul răspunde la asta, transformând tot zahărul în grăsime. După 40 de minute absorpția de cofeină e completă, pupilele ți se dilată, tensiunea crește, iar ficatul mai aruncă niște zahăr în organism. După 45 de minute, producția de dopamină, substanța care precede formarea adrenalinei, îți stimulează centrii nervoși ai creierului. Acest efect e similar cu cel al heroinei. După 60 de minute vei simți nevoia să te duci la baie și vei fi iritat. O să mai vrei, probabil, să bei niște suc. Nu uita, dacă îți place videoclipul, să dai un like, dacă nu îți place să dai un dislike, iar dacă vrei să-ți exprimi părerea, scrie un comentariu.